Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Vărsător. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce are de transmis energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Să aveți o lună minunată, mai ales pentru că voi sunteți sărbătoriți. Să vedem așadar despre ce este vorba. Luna februarie a început în forță cu intrarea planetei Venus în Berbec, iar pentru voi a activat casa comunicării. Tot aici, în casa a treia, regăsim și comunitatea, familia extinsă, toate drumurile pe care le facem noi pe distanțe scurte. Vorbim aici și despre cursuri, despre planuri și inițiative noi pe care le avem cel puțin la nivel mental, despre vecini și cartier, dar și despre tranzacții comerciale. Venus este zeița frumuseții, cea care ne oferă indicii despre partea financiară, despre stima noastră de sine, dar și despre relații. Iar Berbecul, semn cardinal de foc, ne ajută în ceea ce privește independența, autonomia, autenticitatea, dar și voința noastră. Cum acționăm? Acțiunea mai degrabă. Venus în casa a treia, în Berbec, va aduce foarte mult dinamism și foarte multă treabă pe parcursul acestei luni, mai ales în ceea ce privește cele enumerate anterior. O dorință nouă, o scânteie, o idee foarte bună acum să începeți niște lucruri noi, cursuri, dar care durează puțin și vă ajută, sau să descoperiți lucruri noi, o mai mare implicare în comunitatea, în cartierul în care sunteți sau contactul cu familia voastră extinsă va fi în atenția voastră. De asemenea, puteți cunoaște pe cineva nou prin intermediul unor cursuri sau prin mediul online. Și totul este așa sub săgeata lui Cupidon, care lovește imprevizibil și dragostea plutește în aer sau dragoste la prima vedere. Jupiter își reia în sfârșit mersul direct prin Gemeni, pe zona casei a cincea, acolo unde vorbim despre iubire, vorbim și despre copii, copilul interior, despre pasiune, bucuria vieții, romanță, iubire, dar și riscuri. În perioada de retrogradare, Jupiter în Gemene a produs haos în tot ceea ce are legătură cu planuri de călătorie, în tot ceea ce are legătură cu planurile de viață, cu bucuria vieții, în legătură cu copiii voștri, să fi fost o perioadă agitată sau în ceea ce ține de relațiile de iubire. Poate ați avut oameni care au fost interesați de voi dacă nu aveți un partener de viață stabil, dar au vorbit multe și au făcut puține. În tot cazul, lucrurile pe parcursul acestei luni vor tinde să se așeze, să își reia mersul normal. Jupiter extinde, iar Gemenii vin cu logică, dar și cu foarte multă comunicare. În acest sens, începe din nou ceva sau lucrurile își reiau mersul normal. Fie poate ai voștri copii au călătorit, poate nu au avut o rutină foarte bine stabilită în a merge la școală, toate aceste lucruri își revin la normal. Inclusiv voi vă puteți reveni la nivel de creativitate dacă ați fost în pană de idei și acum prindeți mai mult curaj. Ne ajută pe parcursul acestei luni la nivel de stabilitate emoțională Marte, care pentru voi va fi în casa a șasea, și Saturn din casa a doua. Când vine vorba despre stabilitatea noastră emoțională sau despre bani, sub o formă sau alta veți avea bani și acest lucru va aduce și stabilitate emoțională sau lucrurile își revin puțin la normal, cel puțin la fel ca înainte. Avem luna plină din Leu care activează casa a șaptea, iar aici vorbim despre parteneri de viață stabil, vorbim despre clienți, parteneri de afaceri sau prietenii foarte buni. Tot ceea ce are legătură cu relațiile noastre. Unii dintre voi veți afla un răspuns, ce vrea partenerul vostru de viață sau ce vor partenerii voștri de viață. Alții dintre voi veți negocia, începând cu această lună, contracte noi și veți obține un răspuns foarte ferm în urma acelor negocieri, fără prea mult suspans. Leul este voința mea, strălucește, iar luna plină vine cu o concluzie. Poate fi trec la următorul nivel, alături de cel sau cea cu care am tot vorbit, am tot discutat și nu aveam timp, spre exemplu, să ne întâlnim. Acum lucrurile vor lua amploare și veți vedea mai multă dinamică pe zona relațiilor. Sau pentru unii poate fi vorba despre punem punct. Acum pentru că știu ce vreau și cine sunt și nu mai am nevoie să stau într-o relație de codependență. Poate fi și acest lucru pentru că atunci când spunem leu, putem spune și narcisism. Să fiți preveniți în acest sens. De asemenea, Mercur, planeta intelectului, își începe tranzitul prin semnul Peștilor la voi pe casa a doua. Asta înseamnă că banii pot pluti.
aveți ceva de genul acces la frecvența banilor. Însă trebuie să vă fie foarte clar ce anume vă doriți. Aici regăsim resursele financiare proprii, venite prin munca noastră directă. Mercur, planeta intelectului, intră în semnul peștilor. Visare, dar unde și totul este posibil. Vine pe de-o parte cu o ușoară dislexie, cu oboseală, cu puțină lipsă de claritate, în sensul că s-ar putea să nu prea știți ce vreți, dar pe de altă parte vine cu acea intuiție super amplificată în găsirea soluțiilor optime pentru ca voi să fiți foarte stabili la nivel financiar. Este manifestare puternică și foarte ușoară în zona aceasta financiară, dar este și stimă de sine ridicată. Atenție că s-ar putea să aveți distorsionată puțin imaginea despre voi înșivă pe parcursul acestei luni și să aveți tendința să fiți un pic pesimiști. Vă ajută Venus, sigur că da, să comunicați foarte ușor, dar parcă ceva nu se leagă și vom înțelege imediat de ce. Marte își reia mersul direct în sfârșit în casa a 6-a și până ce Marte nu își revine la normal, parcă voi nu știți către ce vă îndreptați, nici imaginea voastră despre voi înși vă nu e clară, nici ce faceți cu partenerii de viață, nici cine sau dacă vă iubește. Casa a 6, aici unde Marte își reia mersul direct, implică rutina, viața noastră la nivel zilnic. Vorbim aici și despre sănătate însă sau despre tot ceea ce se întâmplă la locul nostru de muncă, despre mentorii noștri sau animalele de companie. Și în perioada cât Marte a fost în perioada de retrogradare, posibil voi să fi fost ori nervoși, ori lucrurile să fi fost agitate la locul de muncă sau să fi fost ceva chestiuni care v-au dat peste cap. Acum Marte, reluându-și mersul direct, va merge înainte, în tot ceea ce implică rutina sau activitatea voastră zilnică. Veți face pași mai siguri pe voi înșivă, pentru că l-avem și pe Saturn în casa a 2-a, și veți ști mai clar ce aveți de făcut. Poate ați avut o perioadă în care trebuie să vă limitați cheltuielile. Trebuie să luăm în calcul faptul că în casa a 2-a, unde voi aveți pești, avem Neptun, Saturn, nodul nord, vom avea și o lună nouă în pești și acum îl avem și pe Mercur. Atenția va fi clar îndreptată către finanțele voastre, însă și către fapte concrete sau lucruri concrete pe care le puteți acum implementa, pentru că puteți obține bani foarte ușor și totul poate deveni foarte stabil. Dar trebuie să fiți foarte, foarte atenți la ceea ce vă doriți. Așa cum am spus, vom avea și o lună nouă în pești, pe casa a 2-a, care poate deschide oportunități nemărginite în ceea ce privește finanțele voastre sau stima de sine. Pești înseamnă tot ceea ce are legătură cu filmele și cu fotografia, cu arta și cu frumosul, cu poezia și cu romantismul. În acest sens, puteți să vă ancorați puțin în realitate, evitând naivitatea pentru a putea implementa foarte ușor un plan financiar extraordinar, care să întoarcă niște rezultate remarcabile, să fiți foarte mulțumiți de planul financiar sau de banii pe care îi câștigați. În egală măsură, să nu vă mulțumiți cu puțin. Aveți mai mare încredere în voi înșivă pentru că aveți o capacitate enormă de a manifesta și de a obține ceea ce vă doriți. Este o lună a poeților, este o lună care vă și ajută să vă amplificați intuiția și să simțiți dinainte niște evenimente care pot implica relația voastră sau care pot implica locul vostru de muncă, astfel încât să vă trasați traiectoria corectă pe care să mergeți pentru a nu avea parte de surprize. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Se încheie o viață veche și începe o viață nouă. La orice nivel v-ați putea voi gândi. Deci aveți parte de un refresh, de un restart, de o repornire sau lucrurile își reiau din nou mersul normal în viața voastră. Iarna. Pare că lucrurile au fost puțin înghețate, însă așa cum am spus, totul începe să se deblocheze. Afirmații. Nu ați putut comunica cu cineva sau nu ați putut avansa în niște demersuri care implică legislația, birocrația, acte, nu v-ați putut poate găsi ceva de muncă sau poate ați aplica la noi locuri de muncă și nu erați vizibili pe internet. Lucrurile acestea vor înceta și își vor reveni. Veți putea accesa mai multe oportunități.
Dorința ta este foarte realizabilă. Pentru voi, această lună, așa cum am menționat, vine cu potențial de manifestare maxim. Ceea ce vă doriți se poate întâmpla. Puteți avea și foarte multe premoniții pe parcursul acestei luni. Semnale clare, dacă ceva este bine să faceți sau nu. Iar aici avem stelele. Poți să manifesti orice îți dorești. Și casa a 5-a, acolo unde Jupiter a fost în retrogradare și unde a creat haos. Puteți inclusiv să plecați într-o călătorie sau puteți începe o nouă relație. Dacă vorbim aici despre copiii voștri, lucrurile își pot reveni la normal în perioada ce urmează, își reiau și ei rutina sau își revin și ei la nivel de sănătate. Ceva se prelungește, dar sub o altă formă. Să vedem, la nivel de relații, plan material și emoțional. În zona relațiilor, foarte frumos. Lucrurile își revin la normal. Acolo unde Jupiter a fost în retrogradare pe casa a 5-a și unde avem luna plină din Leu, în opoziție cu voi, cu semnul Vărsătorului, lucrurile vor ajunge într-o direcție potrivită. Veți obține niște răspunsuri și niște rezultate sau veți ști ce aveți de făcut pe zona relațiilor. În urma unor discuții, în urma unor gânduri care v-au captat atenția în ultima perioadă sau în urma unor confuzii, toate lucrurile vor tinde să își revină la normal. Ori să vă împăcați cu cineva, ori să reevaluați o discuție, o situație care privește în mod direct relația voastră, ori este vorba despre faptul că în sfârșit pot avea un partener stabil. Dar este cineva, o persoană pe care am mai cunoscut-o, să spunem, dar căreia nu i-am acordat atenție la momentul respectiv. Poate fi cineva din trecutul vostru care să-și facă apariția din senin pe parcursul acestei luni, pentru că o avem pe Venus în Berbec, acolo în casa comunicării, și să spună am venit. Da, poate fi ceva de genul acesta. Apoi, poate fi vorba și despre o persoană nouă pe care să o cunoașteți, o persoană cu care aveți la nivel spiritual o conexiune foarte profundă. Sau este vorba despre o lună în care la voi în casă, dacă aveți un partener stabil și lucrurile merg bine, totul se liniștește. Vă reveniți și din perspectivă financiară, dar și așa ca dinamică. Parcă începe să vă ocupați mai mult de niște lucruri importante care au tot fost amânate. 2 de monede din nou. O hotărâre pe care o puteți lua atunci când se petrece luna plină din Leu. Veți avea oportunitatea să spuneți, gata, știu ce vreau, știu cine sunt. Uite, 2 de cupe. Parteneriate clare, semnarea unor contracte, mă pot baza pe cineva, disponibilitatea partenerului vostru de viață, o relație mai blândă, o perioadă în care este mai mult romantism, este mai multă empatie, mai multă blândețe și mai multă liniște la voi în cuplu sau, așa cum am spus, apare cineva, o persoană pe care fie o cunoașteți și nu ați luat-o în calcul, fie este o persoană cu care să spunem că la nivel energetic în această viață aveți niște lucruri de rezolvat. Și un 6 de cupe. Poate fi și o împăcare pentru aceia dintre voi care v-ați despărțit recent și așteptați un răspuns sau așteptați o soluție sau așteptați să vedeți dacă se mai poate face ceva. Pentru unii dintre voi, da, se poate face ceva pe parcursul acestei luni. Relațiile vor merge din ce în ce mai bine. Pentru alții dintre voi este un fel de regret în legătură cu o relație și s-ar putea să fie nevoie ca voi să faceți un prim pas și să lăsați în urmă o supărare. Pentru că cineva ori vă cere iertare, ori puteți face voi un prim pas către o discuție. O discuție blândă, o discuție care duce către împăcare. Și aventură. Aici vorbim despre o inițiativă nouă, despre a îndrăzni să faci un lucru anume pe care poate nu voiai să-l faci sau de care te temeai. Este ceva neprevăzut, în sensul că s-ar putea să nu puteți calcula toate datele problemei pe zona de relație, dar lucrurile să se dezvolte sau să se întâmple în viața voastră mai bine decât vă imaginați.
și polișare, șlefuire, punem la punct niște detalii, stabilim niște lucruri, acum în sfârșit putem face asta, trecem la următorul nivel. Pentru unii dintre voi poate fi și o cerere în căsătorie sau o încununare așa a relației voastre, ne mutăm împreună sau în sfârșit ne prezentăm public ca iubiți, ca și partenerii într-o relație stabilă. Foarte bună lună. Să vedem la nivel financiar. Uite, la nivel financiar, cu Marte acolo în rac, ori v-ați ocupat foarte mult de copiii voștri, ori de casă, ori de lucruri mărunte care v-au scos puțin din minți. Veți vedea că pe parcursul acestei luni toate lucrurile își vor reveni încet și veți începe să simțiți că aveți din nou controlul asupra vieții voastre. Poate fi vorba aici despre ceva ce se rezolvă la locul de muncă, despre colegi mai buni, mai blânzi și despre niște soluții care pot fi de natură medicală. Din ce văd și simt aici, unii dintre voi s-ar putea să fi fost în concediu medical sau să nu vă fi simțit bine voi la locul de muncă din anumite motive, obiective sau subiective. Însă lucrurile se remediază și veți vedea că vă veți simți mult mai în largul vostru, mult mai confortabil pe parcursul acestei luni. Poate fi vorba și despre cineva care vă datora ceva anume, vă era dator sau cineva care v-a promis că vă ajută și în această lună veți vedea concret o datorie returnată unii dintre voi, iar alții dintre voi o soluție, ceva ce v-a fost promis. Veți vedea că se întâmplă. Împăratul. Pentru unii dintre voi poate fi o afacere nouă, pentru alții dintre voi pot fi cursuri pe care le faceți, o inițiativă nouă, o nouă viață, o idee nouă, care ia amploare și care se duce în direcția potrivită, cu succes. Alții dintre voi veți vedea o creștere pe zona financiară sau o creștere în popularitate. Iar pentru alții dintre voi este o promovare. Și cavalerul de monede. Începe ceva nou pentru voi aici, puneți bazele unor lucruri noi, începeți un proiect nou, pot fi și bani în plus, bonusuri, în urma unei activități, după o evaluare, poate fi aici. Să vedem la nivel emoțional și medical. Uite, lucrurile nu v-au mers așa cum v-ați dorit voi în ultima perioadă și dintr-o dată, toate lucrurile vor lua amploare. Atenție că Venus în berbec este ceva de genul sunt începător și mă urc să conduc un Ferrari. Cam așa este energia și cam așa se deblochează și lucrurile dintr-o dată. Voi doar să fiți pregătiți, cu inima deschisă și gata de acțiune. Pentru unii dintre voi, la nivel de pasiune, la nivel de relație, de romantism, poate au scârțâit lucrurile, iar pentru alții dintre voi, poate la nivel de sănătate și vorbim imediat. Aici, în zona relației, după certuri, după rezistență foarte mare, lucrurile se liniștesc, se îmblânzesc și vă puteți împăca cu cineva. Pentru alții dintre voi este vorba despre pasiune, despre o hotărâre pe care o luați, și despre niște afirmații pe care le faceți, sunt corect spuse, corect gândite și puteți cunoaște pe cineva. Iar în relația voastră de cuplu, aici lucrurile își vor reveni la normal. Unul dintre voi nu a fost în apele sale, cum se spune popular. La nivel de sănătate sunt provocări pe partea de metabolism, par fi și provocări pe zona de cardiologie, pentru că este o carte a leului, par fi și provocări pe zona de sistem limfatic sau dureri de cap. Atenție pe zona de cardiologie, unii dintre voi, la bătăile inimii, la aceste mici simptome, nu spun că vă îmbolnăviți, spun că pot apărea niște simptome care sigur că au în spate niște conflicte. Bătăi mari de inimă sau aritmie sau tahicardie, acolo, cum se spune popular, este inimă rea. Nu mă iubește sau ceva nu-mi iese și mă afectează profund. Există un conflict în spate pe care îl puteți înțelege. Alții dintre voi aveți nevoie de mișcare. Trebuie să curățați limfa. Sistemul limfatic. Uite, regele de bâte. Lucrurile își revin. Așteptați un răspuns de la cineva sau de îndată ce se produce luna plină din leu, vă liniștiți. Știți ce aveți de făcut, primiți răspunsul și veți ști și ce vreți. Poate fi și în sfârșit persoana asta știe ce vrea. Îmi răspunde, îmi spune, luăm o hotărâre, ne împăcăm, nu ne împăcăm. Sau contracte, semnăm, nu semnăm, începem o afacere, mă promovezi, nu mă promovezi.
După o perioadă în care nu a știut ce vrea, veți ieși dintr-o stare de letargie și de apatie și o luați de la început sau lucrurile își revin la normal. Poate fi, hai să o luăm de la început, unii dintre voi veți spune ok, nu mai am nimic de a face cu tine, merg către o viață nouă și atunci manifest și atrag pentru mine prosperitate și o persoană nouă în viața mea, înțeleg și nu mă doare. Să vedem ce ne spun și talismanele. Pe de o parte este o lună foarte romantică, pe de altă parte este o lună foarte dinamică. Prietenii nu mint. Prietenii regăsim în casa 6 unde ia Marte mersul direct. Poate prietenii voștri au avut nevoie de ajutor din partea voastră la nivel financiar și acum vă returnează banii, pot fi afaceri cu prietenii sau pur și simplu sprijin din partea unui om foarte drag care vă ajută, iar acel sfat vă ajută pe voi să vă deblocați la nivel financiar. De altfel, aici fiind și asul de monede, uite, cavalerul de monede a ridicat asul de monede, este o promovare sau este o nouă viață, o nouă direcție. Te iubesc. Pentru unii dintre voi este o cerere în căsătorie sau o împăcare sau cunoașteți pe cineva. Este o stabilitate fenomenală la nivel de relații. Vă găsiți drumul. Se închide ceva, o așteptare ia sfârșit, vă găsiți direcția. Profesor, o lecție învățată sau o concluzie fenomenală. Pentru alții dintre voi este ceva legat de lege și de justiție, unde puteți câștiga. O situație devine clară și frumoasă pentru voi, un cadou primiți unii dintre voi, ori o călătorie, ori o cerere în căsătorie, ori hai să mai încercăm o dată, ori începem o relație nouă. O victorie neașteptată care vine din partea lui Uranus, care este în Taur. Voi aveți Taurul în casa a 4-a. Puteți primi o vizită sau lucrurile se liniștesc la voi în casă sau aveți ceva, un succes legat de niște proprietăți sau cu părinții. Unii dintre voi puteți afla că sunteți părinți. Este ceea ce este. O lună în care trebuie să acceptați niște lucruri, să vă îndepărtați de o viață veche, să tăiați conexiunea cu trecutul în sensul de mentalitate, să vă schimbați puțin. Pentru că doar voi aveți soluțiile. Uite, învățați ceva sau obțineți o diplomă, avansați la nivel de carieră sau vă găsiți un loc de muncă, să știți. Aici este mama și copilul. Relația cu ai voștri copii, o sarcină nouă sau copilul interior din voi. Vă desprindeți de un ciclu karmic al neamului vostru și asta vă ajută, sigur că da. Aici avem Vărsătorul, doar la Fecioară a mai apărut prezența proprie în citirea lor. Vărsătorul, îl aveți pe Pluto. Voi îl veți avea pe Pluto foarte mult timp și Pluto sigur că va aduce noutăți și sigur că vă va împunge în toate acele locuri din viața voastră, în toate acele situații în care există blocaje, pentru că transformă tot. Aici vorbim despre întreaga lume, despre noi, despre mulțimi de oameni și despre puterea noastră, egalitate, fraternitate, libertate, inovație. O lună care vă poate surprinde în sensul foarte bun. Și aici avem inițiala K și E. Unii dintre voi aveți la nivel de microbiom nevoie de bacterii bune. Am văzut aici chefir. Bacterii bune, atenție la microbiom. Este ok. O lună foarte ok pentru voi. Este ok să avansați, este ok să vă îndepărtați de ceea ce nu vă place, este ok să încercați să remediați o situație, să încercați să spuneți ceea ce aveți pe suflet, pentru că altfel veți regreta dacă nu o faceți. Și atenție la inimă, EKG, la fluctuații. Dacă ați avut parte de fluctuații până acum, așa, la orice nivel, lucrurile se liniștesc, iar pentru alții dintre voi, ori este o bucurie foarte mare care vă încântă și vă bate inima de bucurie în piept, ori atenție la inimă și la tot ceea ce ține de zona aceasta a cardiologiei. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți, să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!